Salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. În urmă cu vreo 2 luni și jumătate m-am contrazis destul de mult cu un prieten de-al meu pe baza viței de vie, și anume cum am putea să forțăm înrădăcinarea acesteia cel mai bine, care ar fi cea mai bună metodă. Bineînțeles că am dat-o cu școală, cu pusă la stratificat, cu tot felul de chestii de genul. În sfârșit m-am gândit să fac un test astfel încât să-mi demonstrez și mie, să-i demonstrez și lui și să vedem într-adevăr care ar fi cea mai bună soluție. Și m-am gândit la un test simplu, și anume să pun în 3 recipienți, niște, așa cum se vede aici, niște butași de viță la forțarea înrădăcinării și să amestec diferite substraturi, cum ar fi nisipul și pământul sau pământul galben. Veți vedea imediat în următorul videoclip, în partea de-a doua a videoclipului, cum am făcut acest lucru. Dar înainte de toate, haideți să vedem care este rezultatul, să începem de data aceasta cu rezultatul și după aceea să vedem cum am ajuns la acest rezultat. Și după cum vedeți aici, aici am pământ, aici am apă simplă și aici nisip cu pământ și puțin pământ galb. Cele care au fost în apă sunt un puțin cam distruse, să spun așa, dar interesul meu nu este să le replantez sau să fac ceva cu ele, pur și simplu am vrut să testez. Se pare că au înrădăcinat destul de bine, cum vedeți dumneavoastră aici, au cam 8 săptămâni de la înrădăcinare. La fel și aceasta. După cum vedeți aici, de fapt și de drept, toate care au fost în apă, mai puțin una dintre ele, o vedeți aici, nu a înrădăcinat. În rest, la toate observăm prezența rădăcinilor. Și acum, le vom lua pe cele care au stat în pământ. Să vedem ce s-a întâmplat cu ele. Am petul acesta aici. Bineînțeles, o să-l tai să nu le distrug. Să vedem ce anume s-a întâmplat în acest context. Să-l rupem puțin să vedem ce s-a întâmplat aici. Deci aici avem pământ simplu. Umiditatea a fost constantă și în pământ. Și după cum vedeți, nici unul dintre acești butași nu a încolțit. Și aici avem cel de-al doilea recipient în care am pus nisip și pământ. Să vedem ce s-a întâmplat și aici. Pare că nu are rost să mai umblu la acest substrat. Vedem ce s-a întâmplat și aici. După cum vedeți, în recipientul cu nisip și pământ, înrădăcinarea a fost de asemenea în proporție de 80-90%. Dar dacă ar fi să fac o comparație, să luăm din recipientul cu apă uitați. Deci vița de vie, butașii care au fost în nisip cu pământ, se pare că au dezvoltat niște rădăcini mai groase, mai viguroase, mai sănătoase. Iar cele din apă, unele mai simple. Și dacă ar fi să tragem o concluzie, ar fi aceea că cea mai bună metodă, din punctul meu de vedere, a forțării înrădăcinării viței de vie, în vederea transplantării, după aceea altoirii sau cum doriți dumneavoastră, ar fi să folosiți pământ, nisip și să puneți acești
butași la înrădăcinare. Deci în urma acestui test, eu aș recomanda forțarea rădăcinării într-un substrat format din pământ și nisip, exact cum veți vedea în clipele următoare, cum am ajuns la acest rezultat. Suntem pe 20 aprilie și după cum vedeți aici, am câțiva butași de viță de vie de la un prieten de-al meu. Sunt două soiuri autohtone, rezistente la filoxera, căpșunică și ceazla. Și cu ajutorul acestor butași o să vă arăt cum puteți să le forțați în rădăcinarea, astfel încât pe viitor dumneavoastră să-i transplantați în vederea altoirii sau pur și simplu să cultivați aceste două soiuri. Cum procedăm? În primul rând, cel mai important, trebuie să ținem cont să vedem dacă aceste corzi au sevăniele, adică dacă au viață. Secționăm într-un capăt și ne uităm să avem această culoare verde. După aceea, am în vedere la ultimul mugure de jos, ultimul ochi, cum se spune, să fie secționat undeva la o jumătate de centimetru față de acest mugure. Aici deja este secționat, așa că nu mai tăiem. După aceea îl introducem într-un recipient cu apă, un pet, o găleată, ce considerați dumneavoastră, și așa vom proceda cu fiecare butaș în parte și le vom lăsa două zile la hidratat. După aceea vom adăuga efectiv substratul pentru înrădăcinare. După cum vedeți aici, într-un pet am pus pământ simplu, într-unul am pus 3 părți nisip și o parte pământ, același pământ ca aici, și un pet va rămâne doar cu apă, astfel încât să vedem unde înrădăcinează cel mai bine. Luăm butașii care au stat două zile la hidratat și vom introduce efectiv în acest substrat. Același lucru facem și în petul cu 3 părți nisip și o parte pământ. Și restul îi vom pune în celălalt pet unde avem apă. Am uitat să vă spun cel mai important. În partea de sus, undeva la jumătatea distanței dintre muguri, acolo trebuie să secționați. Deci partea de jos la o jumătate de centimetru și partea de sus la jumătatea distanței dintre muguri. Odată această procedură, nu ne mai rămâne decât să adăugăm apă. Vom avea grijă să fie apă din abundență. Și așa le vom lăsa timp de 4-5 săptămâni să vedem ce se întâmplă. Normal, ele ar trebui să rădăcineze la 6 săptămâni. Dar vom vedea dacă în vreunul din aceste peturi va rădăcina mai repede, astfel încât și eu și dumneavoastră să știți ce metodă să folosiți pentru forțarea rădăcinării viței de vie. Dragii mei, cam aceea a fost procedura prin care am ajuns la acest rezultat. Pentru mine a fost un test util, sper că vă va fi de folos și dumneavoastră. Acestea fiind spuse, vă doresc o zi cât mai plăcută și să ne revedem cu bine la următorul videoclip.